De mai bine de 35 de ani, noi la LR am crezut în mai mult. Suntem convinși că împreună, cu fiecare partener, fiecare client și fiecare angajat, putem realiza mai mult. Dar ce înseamnă cu adevărat mai mult pentru noi în zilele noastre? Înseamnă că întotdeauna mai sus, mai departe, mai repede? Sau mai mult înseamnă și mai multă flexibilitate, o familie mai mare, mai multă siguranță, mai multă independență, mai multă sănătate, frumusețe, comunitate, libertate și oportunitate? Mai mult înseamnă totul. Uneori mai puțin înseamnă mai mult, iar alteori mai mult înseamnă mai mult. Toate lucrurile la care visezi și în care crezi pot însemna mai mult. Nu face compromisuri. Ceea ce contează este ce înseamnă pentru tine mai mult. Noi te ajutăm să-ți definești acel mai mult al tău. De mai mult de 35 de ani, noi investim în oameni. Noi credem în puterea unei comunități unite. Mai multă unitate înseamnă depășirea chiar și a celor mai provocatoare perioade. Împreună, noi creștem datorită motivației și inspirației fiecărui individ din comunitatea noastră. Noi oferim mai multă libertate pentru afacerea ta și oportunități egale pentru toți. Poți lucra oriunde, oricând și cu oricine dorești. Tu decizi. Primești mai mult decât poți cumpăra cu bani. Succesul nu are un nume, așa că dă-l pe al tău. Oportunitatea noastră unică de afaceri îți oferă șansa de a realiza mai mult. Cu ajutorul produselor de înaltă calitate pentru sănătate și frumusețe, made in Germany, create și îmbogățite cu cele mai bune ingrediente naturale, bazate pe cele mai noi descoperiri științifice pentru mai multă sănătate. Astăzi, milioane de clienți din întreaga lume sunt complet îndrăgostiți de produsele noastre premium și mii de parteneri LR din 29 de țări cred cu tărie în puterea lui mai mult. Mulțumim pentru 35 de ani de pasiune, inspirație, vise împărtășite și momente unice. Suntem mândri de călătoria noastră împreună de până acum și suntem mândri să realizăm mai mult. Tu, ce vrei să faci?